Barbu Ștefănescu de la Vrancea este numele celui care nu are cum să fie ignorat din paginile istoriei României, fiind un promotor al modernizării și îmbunătățirii condițiilor de viață ale bucureștenilor. Barbu Ștefănescu de la Vrancea s-a născut la 11 aprilie 1858 în Mahalaua de la Nouă, situată în apropierea barierei Vergului din București. El a fost al 6-lea copil al unei familii modeste. Tatăl său Ștefan, cunoscut sub numele de Căruță Goală, pe numele său real Ștefan Tudorică Albu, provenea dintr-o familie de ciobani vrânceni și a fost transformat în căruțaș de grâne, desfășurându-și activitatea pe ruta București-Giurgiu. A devenit cunoscut ca staroste al cărăușilor din barieră. Tatălui de la Vrancea a obținut pământ la Sohatu, în Ilfov, datorită legii rurale adoptate în timpul domniei lui Cuza Vodă și Mihail Cogălnicianu. De la Vrancea își amintește originile sale umile, fiind conștient de rădăcinile sale de țăran. Eu nu pot să uit că sunt copil pilul țăranului Clăcaș în proprietărit în 64. Străbunii mei se pierd în haosul iobagilor, suferind cu ceilalți țărani deopotrivă și lipsa și foamea și năvălirile. Mama lui Barbu, Iana, Ioana sau Ana, era fiica văduvei Stana din Postrăvari, un sat locuit de Clăcaș, situat pe moșia familiei Filipescu. În primii săi ani de viață, de la Vrancea a trăit în ulița Vergului, alături de tatăl său, care era deja în vârstă de aproape 70 de ani. El își amintea cu nostalgie momentele petrecute în preajma tatălui său, agățându-se de scurteica lui lungă și ascultându-l povestind la gura sobei. Mi-aduc și acum aminte, aș fi mulțumit dacă n-ar fi decât o amintire, cum mă agățam de scurteica lui lungă și îmblănită cu mârsă neagră și îl lingușeam și îl mângâiam pe obraj și pe pletele îi rotunjit ca să mă ia în căruță, și a poveștilor spuse la gura sobei. Pleoapele îmi cădeau încărcate de lene, de somn, de mulțumire și mă simțeam ușor ca un fulg plutind pe o apă care curge încet, încetinel, încetișor. Printre cele mai notabile realizări ale sale se numără implementarea unui sistem avansat de prelucrare și filtrare a apei în râul Dâmbovița, un proiect care a avut un impact semnificativ asupra calității vieții în capitala României. În perioada în care a deținut funcția de primar al Bucureștiului, Barbu Ștefănescu de la Vrancea a pus în aplicare un plan ambițios pentru îmbunătățirea aprovizionării cu apa orașului. A ordonat construirea unei stații de captare a apei în localitatea Bragadiru, pe o suprafață de aproximativ 7 km, dotată cu 20 de puțuri de beton. Această inițiativă a reprezentat un pas important în direcția asigurării unei surse de apă curată și sigure pentru locuitorii orașului. De asemenea, de la Vrancea a fost responsabil pentru relocarea uzinei electrice de la Ciurel la Grozăvești și pentru extinderea instalației cu un motor și 3 generatoare, contribuind astfel la modernizarea infrastructurii energetice a Bucureștiului. Pentru a stoca apa captată s-a construit un rezervor la Cotroceni cu o capacitate de aproximativ 7.000 de metri cubi, iar apa era transportată la destinație printr-un apeduct de aproximativ 9.400 de metri lungime. Aceste măsuri au contribuit în mod semnificativ la îmbunătățirea calității vieții în capitală și la creșterea standardelor de sănătate publică. Pe lângă inițiativele sale legate de aprovizionarea cu apă, de la Vrancea a avut un rol important în salubrizarea și modernizarea unor zone defavorizate ale Bucureștiului. Un exemplu notabil în acest sens este cartierul Tei, care în acea perioadă era considerat unul dintre cele mai insalubre din capitală. De la Vrancea a inițiat o campanie amplă de curățenie și modernizare a cartierului, pavând străzile și instalând sisteme de scurgere a apelor. Aceste măsuri au contribuit la îmbunătățirea condițiilor de viață pentru locuitorii din Tei și la reducerea riscurilor asociate sănătății publice. Totodată, de la Vrancea a introdus obligativitatea abonamentului pentru ridicarea gunoiului, înlocuind practica anterioară în care această activitate era facultativă. De asemenea, a înființat abatoare pentru vite, miei, porci, capre și oi, eliminând astfel riscul răspândirii bolilor prin sacrificarea animalelor în curțile oamenilor.